Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Gabi și bine v-am găsit astăzi să facem un episod de Slime Rancher. Să intrăm, să-mi punem unul ce să le pun oare. Da, am văzut. Și capuză. Puzzle cu sticla de asta. Și așa le cam venture. Confirm. Așa. Gata, am venit. S-a încărcat. Instalație. Și hai să mergem. Și i-am uitat. Foarte bine. M-am jucat deja, știu cum care e faza. Să iau slime, ca să jucați și de jos, să luau slime-ul de pe jos. Bun. Hai bun. Nu vreau. Bun. Apoi veniți, îl luați și îl băgați în acest cub. La pătrat. Apoi voi să faceți rost de mâncare și să le hrăniți. Așa. Eu când încep un joc, ori dau sunt bani și cresc pereții ca să nu scape, că poate să scape dacă sunt mulți. Și găinile, le iau și îi luau. Am încă găini. Asta e găină. Așa. Hai să mergem. Uite și aici încă doi slime. Mai ce simpatici sunt. Hai să mergem pe aceștia și să mergem să-i punem. Așa. Și când le dai mâncare, vă dă aceste pink flori. O le luați și vă duceți la acest aparat. Am și ăsta. Luați plortul și îl băgați aici. Și de aici să vă dea bani. 14 coins, 25, 27, 25. De aici alte feluri de plorturi, alte slime-uri. Așa. O să mai e unul pe aici. Uite, hai să mergem pe acesta. Nu pe acolo. Mergem acolo. Și să mergem pe aici. Pe aici găsiți mai repede slime-urile de la Edif. Așa se numește lucru. Deci puteți să luați mâncare de toate. Eu o să vreau să iau morcov, să iau slime. De început ar fi să nu luați mulți, că pot să vă scape. Așa, luăm și mâncărică. Cred că azi mine. Intrăm și măcările aceștia și merele acestea. Luăm mâncare și apoi îi hrănim. Nu. Am luat cam mulți. Să pun 3 înapoi, că sunt cam mulți. Nu. Gata, ajunge. Cât bă, dacă se face cât mai mult, o să scape și nu ar fi de preferat așa ceva. Așa că iau și hai să-i hrănim. Așa. Uite ce s-a ieșit. Cred că era dacă nu asta. Așa. Și vă face ce să la mai simplu. Le las frumos. Na, să le așa, le luăm frumos. O să le pun la loc, că vreau să le iau. Și hai să mergem. Acolo? Mergem și ducem aici ploturile. Așa, am 400 și o să creștem nivelul pereților ca să punem mai mulți. Gata. Am putea să punem mai mulți. Dacă sunt mai mulți și n-are agregatate pereții să fie mai mari, poate să scape, că sare așa. Și mergem să mai luăm. Sunt mai multe diferite de slime, nu sunt aceste mov. Sunt albastre, roșii, la toate culorile. Așa. Hai să nu cu. Hai! Mai luăm câțiva. Încă acesta și încă 10. Așa ceva. Merge și stăul. Merge să-i duci. Băgăm acolo
Da, s-ar putea să scap. Așa. Hai să mai hrănim. Că pe aia ar fi de preferat să pune și tavan, adică aeret, că tot poate să sară unul peste altul și să cadă. Și să sară peste el. Să-i hrănim pe toți, ca să ne mai dea eforturi. Așa. Deci că trebuie să le hrănesc pe toți. Mica. Așa. Nu cumva. Astfel. E nașpa că sei tu. Așa. Bine, nu neapărat că există să cumperi por colector. Pentru ăsta, flor. Și dacă ți ia, pe pământul și ți ia e automat. Hai să mergem să zicem. Și am 194. Acum mergem să mai căutăm altfel de slime-uri să le punem. Mâine să mai le hrănim pe acela ăsta roze, ca să mai primim floruri. Facem bani. Le cumpărăm un loc. Așa. Nu, slime-urile. Hai. Așa. Hai, nu pot. Ăștia... Da, e aici. Aici? Să iau și pe ăștia. Hai, lasă. Simțește. Okay. Aici e un mare slime. Nu știu exact ce face. Bine. E să-l hrăniți mult. Că după aia o să vă... O să umple așa mare și o să-și puteți. O să vedea o cheie. Și cu cheia puteți să... explorați mai multe zone. Unele îți trebuie o cheie special. Și luați o cheie de la bagul ăsta. Cred. Nu știu exact. Da. Hai să mergem. Și am ajuns în aceasta. Hai să descoperim. Da? Și aici deja am găsit pisici. Eu nu știu ce sunt. Pisicile mănâncă câini. Da? Hai să luăm una. Hai să luăm mai mult. Să punem pisici. Uite, mai sunt și aceste slime albastre. Și partea prostă e că dau damage. Vin așa și vă dă damage. Și dacă altfel de slime mănâncă un port al lui ăsta rozu, se face așa mare și roșu. Așa, și ar fi să aveți grijă. În caz că aveți la primul nostru de slime. Să mai mâncă doi. Ia, uitați, am mâncat unul și s-a făcut mare. Mai luăm un pic. Așa. Hai să mergem să deschidem, să-i dăm mâncare la acel slime mare, ca să explodeți. Să ne dea mâncare. Așa. Mai trebuie? Mamă, ce n-aș. Ce păcat. Așa. Hai să mergem să mai cultăm mâncare. Ia, așa să n-am. Nu? Săracul. Pare rău de el. Dar am avut ce face. Așa. Vreau să mai caut mâncare. Dar mai e mâncare. Uite. Nu! Am văzut așa nu. Nu. Gata. Să și aceste mâncăruri. Frumos. Mă merge să-i rănim din nou. Ca să ne dea acea cheie. Special pentru a deschide un lac. De aici. Un lac mare. Hai, veni. Ia. Am zis că nu mai vreau să mănânci. La un moment dat, haide. Uitați. Uitați. Se sârbă și... Da. Și vă dați ce să știi. O luați frumos. Intrați din ea. Și v-am adus la mult pe aici. Vreau să iau și pe asta.
Nu. Am 18. Și vă dau aceste cutii. Le luați așa și dați cu ele. Orice, pământ. Și vă dau mâncare. Nu e mâncare, uneori vă dau altceva. Opa. Haide, nu. Mâncare, da? Așa. Răseaua asta, da. Așa, acum odată ce ați luat ea, vă duceți înapoi acolo. Să spun de băiat acum. Stați. Ne întoarcem aici. Și aici e o gurică. Gurică, ce sună? O gaură. Intrați în ea. Aveți grijă că să nu dați damage, să nu vă dea ăștia damage. Și mai învață iar să aveți grijă că se spawnează niște destul. Ceva care zboară, nu știu exact cum se numește. Așa, mergeți tot în față și aici găsiți un lacăt. Dați E sau că jucați pe control A sau E, cum ar fi. Așa, și va deschide lacătul acesta. Mergem pe aici și va deschide o nouă locație. Indigo Quarry. Quarry, da. Așa, și aici va fi mai multe feluri de slime-uri. Uitați, dați de foc. O să aruncăm fițicele. Îmi pare rău pe să luăm aceștia de foc. Bum, slime. Știe. Îi dăm repede. Dar problema este la aceste bun slime-uri o să-i spuneți și asta e cea mai nașpa. Asta e cel mai nașpa. Aici. Așa. Cred că ajunge 2, da. E că vezi la mai mulți. Că depinde și de slime, că dacă ai mai mulți. Bine, nu mai mulți. Da, și mai mulți. Dar dacă ai diferite slime-uri, o să stai mai mult bani. Care are diferență plortul. Nu e pink la toate. Aici e așa mai de la. Așa. Aici vă duce și iar este un slime care mănâncă decât da. Aici la Slimepedia, Slimes, toate slime-urile. O să mănâncă carne, adică, da, mici, carne. Pisica mănâncă tot carne și pincul mănâncă orice. Așa. Aici ar fi de preferit să nu faci, da, dacă vreți să-l faci. Eu l-am făcut super al game. Dacă vreți mergeți pe aici, mergem mai în 4 și vă duce aici. Și aici găsiți alte slime-uri verzi. Ce mănâncă, ce mănâncă. Și sper că mănâncă, ok, o să arunc ăștia, special ca să pot să iau pe ăștia verzi. Așa, alt slime, așa să zic. Hai să luăm. Nu fac. Nu fac. Am mâncat nu știu cu asta. Ce s-a mâncat, mă? Așa. O să mai vedem aici. Așa, mamă. Așa. De ăștia albaștri. Uite. M-a interesat să iau niște aici. Nu? Fac. Explodează și era și la gata de aici. Aici va fi alte slime-uri. Mai în față. Aici. La acolo acesta. Food slime. Uite. E așa, da. Voi arunca plodurile. Să pot să le iau special cu slime-ul acesta. Și slime-ul acesta vă trebuie vor veni o cascadă ca acesta. Un mare, mic. Nu știu cât o cumpărați mai. Vreau să iau pe tot. Și mai în față loc unde mai găsești slime-urile albastre, red slime și bum. Uitați, se vede. Așa, hai să mergem înapoi. O să pun pauză și o să revin. Gata, am ajuns. Hai să dăm slime-urile moși să le iau aici. Cred că ajurile sunt mai multe și nu mai trebuie să scadă. Așa. Da. Vreau să văd cât costă pentru... Uite, să cumpărați un pont, 450 de bănuți.
Acesta nu cumpărați de la ceva un slime. E să aruncați un chestii, nu aveți nevoie. Aici puneți chestii, floturi în care, aici puneți găini, aici o grădină și aici un coral. Aș vrea să cumpăr un coral din acesta. Dar nu prea. Și nu prea am loc să le pun aici. Dar nu am mâncare. M-am obișnuit să am o grădină acolo. Să o iau eu. Așa, deci. Sperăm că scape. Vedeți? Dacă nu puneam al doilea plete, deja le ieșeau. Deja a ajuns până acolo. Așa, deci mă duc să iau mâncare. Că n-am. Și... Da. Da, cred că nici măcar nu mai mare. Așa. Dați la fost acum. Force. Cred că nu s-a force for un cent. Adică limba română. Așa. Fructe, fructe, fructe. Niciun fruct, un... Me... Asta. Bun. Un tofu. Aici nimic. Da, cred că plecăm de aici. Cred că nu am încărcat că la enunțat ăla. Poate. Așa, deci. Nu mai e pe aici mâncat. Dar cred că ajunge video acesta. Dacă v-a plăcut să... Dacă v-a plăcut acest episod, să dați un like și să vă abonați. Dacă ajungem 5 like-uri sau măcar 2 like-uri, să zicem, o să mai continui seria. Deci, consultați, pa, pa!